Cei mai mulți dintre oamenii străzii din Petroșani preferă să stea pe țevile de termoficare decât să meargă la adăpostul amenajat de către primărie. Aceștia susțin că se simt mai bine afară și liberi decât să fie îngrădiți de un program strict. Potrivit legilor în vigoare, și persoanele fără adăpost au dreptul de a opta sau nu în privința transportărilor către adăposturile amenajate pe timp de iarnă. De ce nu mergeți la adăpostul de noapte și preferați să stați aici pe țevi? Domnul meu, sincer, vă spun adevărul, nu mai am încredere nici în politica asta care e de sus. Deci, nu mai am încredere. Nu mă pot duce. Acolo sunt ordine. Și ordinele nu-mi plac. Nu mi-a plăcut nici la pușcărie, că eu am fost pușcăriaș. Și ăla sunt. Și așa mă cheamă. Cu toate cu asta pe mine, că așa mă cheamă. Ce să fac, mă nene? Nu mă duc. În Petroșani, circa 20 de persoane se află în evidențele poliției locale drept oameni ai străzii. Doar 4-5 dintre aceștia ajung pe timp de iarnă la adăpostul amenajat de către primărie.